Bun găsit, dragii mei! Suntem Azi Aicescu, sunteți și astăzi la Gândul Live și vă mulțumesc pentru asta. Zeci de pacienți, unii dintre ei bătrâni, bolnavi, s-au imobilizat la pat, au fost evacuați din spitalul de la Ștefănești. De ce? Totul pe baza inconștienței unui pasnic. Ce s-a întâmplat acolo? Bărbatul a pulverizat cu spray lacrimogen în interior ca să sperie un patruped. Și s-a ajuns la un adevărat haos. Întreaga poveste imediat aici la Gândul Live, unde vă aștept comentariile în secțiunea live de pe Facebook. Și dacă vreți să faceți o faptă bună, continuați să purtați mască, spălați-vă pe mâini și dați subscribe canalului nostru de YouTube Gândul. Mesajele voastre video pot ajunge și astăzi la 0774 Gândul. Vedem acum principalele subiecte pe care le urmărim. Inconștient în spital, un paznic a pulverizat spray lacrimogen ca să alunge un patruped, iar medicii au evacuat pacienții de teama unei scurgeri de gaze. Acuzații grave aduse medicilor de la Spitalul Județean din Târgu Mureș, familia unui jandarm susține că a fost lăsat 5 zile fără să fie operat, iar apoi s-a stins. Punctul de vedere al spitalului, imediat aici, la Gândul Live. După aproape 3 ani de la crima oribilă din Cobadin, a început procesul celui de-al doilea agresor, care a lovit mortal cu cuțitul un tânăr într-un club. Începem cu povestea de la Ștefănești în Argeș, acolo unde vă spuneam că zeci de pacienți, unii dintre ei bătrâni, bolnavi, s-au imobilizat la pat, atenție, au fost evacuați din cauza unei erori, a unei inconștiențe, ea aparține paznicului, bărbatul a pulverizat cu spray lacrimogen în interior ca să sperie un patruped, un animal. Mirosul înțepător i-a alertat pe ceilalți angajați care au crezut că ar putea fi vorba despre gaz metan, așa că au scos de urgență toți pacienții afară din spital. 5 dintre pacienți care nu se puteau mișca au fost scoși cu tot cu pat din clădire. Deci a fost o eroare de manipulare a unui spray lacrimogen de către agentul de fază. În prima fază am acționat ca la cartea mea, evacuat pacientii pentru că nu știam exact sursa. Se simțea un miros foarte înțepător și iritant pentru și pentru personal, cât și pentru pacienți. Am evacuat pacienții și personalul și am sunat la 112 conform procedurilor pe care le avem. Deci, câte persoane de? În jur de 20-21 de pacienți. Și personalul? Personal în jur de 30. Ulterior, măsurătorile efectuate de către echipajul CBRN nu s-a constatat a fi în interior scurgeri de gaze. Se presupune că a fost o descărcare de gaz lacrimogen al unui paznic. Și vă întreb, trăim în România, în țara în care orice este posibil, dar bineînțeles că asta înseamnă și că o să, cum să spun eu, o să ne uităm la imagini și poate o să vă bușească râsul. Bogdan Pavel, editor of the day, este în studio. Nu vreau să stăm mult, avem mai multe chestiuni astăzi de discutat, sunt multe nuanțe, sunt multe informații proaspete pe alte story-uri despre care noi v-am vorbit, dar în această situație, ce a fost în mintea, oameni buni, ce a fost în mintea paznicului cu spray-ul lacrimogen? Ar fi de râs dacă n-ar fi de plâns. Nu, nu mai e de râs la modul ăla. Ok, putem să zâmbim, dar ferească Dumnezeu. A văzut o pisică sau un câine, a intrat în spital și a vrut să o alunge. Cum? Sau să-l alunge. Cum? A dat cu spray-ul paralizant. Fără să anunțe, măcar să fie anunțat pe cineva, aveți grijă că mirosul de acolo pe care îl simțiți este din cauza pentru că am dat eu cu acel spray. Dar omul și-a văzut liniștit de treaba, a renunțat apoi la dispozitiv și medicii puși în fața faptului împlinit au luat cea mai bună decizie pentru că misiunea lor este de a nu periclita viețile pacienților. Da, cred că o să vreți să mai vedeți odată materialul, dar până una alta pot să vă zic așa, că sigur, în orice instituție ar trebui, cu atât mai mult cu cât vorbim de un paznic care probabil ori aparținea spitalului, ori era externalizat ca serviciu, există o procedură. Când dai cu spray-ul lacrimogen? Știm ce înseamnă spray lacrimogen, adică nu suntem la grădiniță clasa 0. Era un atac periculos asupra spitalului. Era un atac concertat din exterior. În condițiile în care, atenție, în Argeș, veți vedea de-a lungul jurnalului, în Argeș nu mai sunt locuri pentru bolnavia de COVID. Păi asta era, să-i scoată un pic afară să-i aerisească. Da, atât l-a dus pe el mintea. Pumnii mei minte nu are, încă o dată se verifică și în acest caz.
Da, una peste alta, să spunem că o anchetă a fost deschisă apropo de ce s-a întâmplat acolo. O anchetă nu a fost deschisă, îmi cer scuze, la nivelul spitalului, pentru că familia n-a depus nicio plângere, dar, mă rog, una peste alta, oameni buni, e important să spunem așa, că în anumite situații lucrurile pot să fie de înțeles. Dar să mă ierte Dumnezeu, să vezi genul ăsta de aglomerație. Doamne ferește, gândiți-vă acum, sincer, la pacienții care erau imobili. Uitați-vă la cadrul ăsta și dacă imaginile astea n-arată de zici că acum a fost cu tremur și ai toate motivele să muți, să... Cred că uneori, știți că mai vorbeam noi aici la Gândul Live, de faptul că unele chestiuni ne arată că în România lipsa de educație ea se manifestă când nu te aștepți, pentru că reacția noastră instinctivă este în strânsă legătură cu inteligența emoțională, cu ceea ce am învățat noi la școală, cu ce am învățat ca procedură. E ca în situația de la piața din Bacău, da, unde lucrurile s-ar fi putut nuanța între cele două tabere care erau beligerante cumva, dacă jandarmii ar fi prezentat și ei un document, dacă oamenii ar fi fost mai înțelegători. Așa și aici. Avem un paznic, e drept că în această situație ce să-i mai faci paznicului? Dar dați seama că oamenii... Eu sunt tare curios ce scrie el în declarație. El va trebui să dea o declarație. Inclusiv la poliție, inclusiv șefilor lui, inclusiv spitalului. De ce ai dat cu acel spray? A intrat o pisică sau a intrat un câine? Și altfel nu puteai să-l scoți decât dacă dădeai cu acel spray să rămână pisica sau cățelul să rămână jos întins. Altfel nu se putea interveni. Nu există în Ștefănești, în tot Argeșul, nu există un medic veterinar care să te ajute să prinzi acel câine sau acea pisică. Le reamintesc celor care poate au deschis ceva mai târziu că urmăresc imagini filmate în Argeș, în spitalul evacuat de la Ștefănești, acolo unde Dorel, dați-mi voie să-i spun Dorel, poți să-i spun Dorel? Așa să-mi imaginez. Unde Dorel s-a gândit că dacă a intrat în spital, dar știi ce e foarte... Poate el a văzut o pumă, poate a văzut un pârs, poate a văzut un, nu știu, un mini-urs. Că nu, eu nu pot înțelege, în primul rând că e riscul pentru el. Că depinde cum dai. Ca să nu-ți vină din cauza. Dar mai grav este că ai văzut, sunt imagini în care se întâlnește cu un alt paznic și pasează lui recipientul. Aha. Să scape de... Și acum îl bagă și pe celălalt. Păi și celălalt... Ține asta un pic și... puțin, dacă a zis ține-l puțin, nu înseamnă că a dat celălalt cu spray-ul. Păi nu, dar l-a băgat în, fără să fie vinovat în același caz, în aceeași oală. Și acum trebuie să dea și la explicații. Da, tu aveai vreo înțelegere prealabilă cu el? Să vă jucați cu... Să vedeți ce face paralizantul? Adevărul e că nu aș putea. Nu sunt atât de creativ, Bogdan Pavel, încât să mă gândesc într-o situație de genul ăsta. Dom'le, dacă e la o adică, să mă gândesc dacă nu a existat un... Doamne ferește! Cui, da, pe mâna cui lăsăm un spray din ăsta? Pe mâna cui? Dacă avea un pistol. Ei, dacă avea un pistol. Un pistol neletal. Ce făcea? Aduți-i să juca cu el prin spital? Să-ți aduce aminte de... poate că aici, și vă întreb și eu așa și aștept și comentarii, da, acum eu pot înțelege, poate că a fost o eroare, de fapt nu, nu avea cum să fie o eroare, m-am tot gândit dacă din buzunar când a scos... Nu, atât l-a dus pe el mintea, punct, atât l-a dus pe el mintea. În enunțul tău există un cuvânt care nu cred că se regăsește în realitate, mintea, n-ai cum. Neuronul ăla care se zbate de unul singur pe acolo. Dacă intră cu o pisică în studio, ce faci? Nu, uit la ea, continuăm dialogul până când terminăm. E cumva poate... primul tău gând dacă ai fi în locul paznicului. Să încep să dai pe aici spray lacrimogene într-un patruped, fiel, pisică, câine, nu știu, dați alte exemple. Acum cinstit, da, mă rog, înțeleg, dar nu prea înțeleg. Una peste alta îmi imaginez însă ce-o fi fost în mintea doctorilor când au simțit mirosul care... Automat, după ce, s-a întâmplat la Piatra Neamț, se scurg gaze. Trebuie să scoatem pacienții. S-a prinde involuntar un bec, ceva, se face o scânteie și automat putem sări în aer. Nu? Teama este mare și răspuns pentru viețile acelor oameni și sunt zeci, nu ar fi nici măcar unul, doi, nu sunt doar cadrele medicale acolo, sunt atâția oameni care ar fi putut... Stau și mă uit la imagini și, da, e vorba de acest domn de la pază? Acesta ăsta e domnul? Ăsta este domnul. Am înțeles. Da? Și se uită bine, mersi, că ceilalți se agită. Da, de oare de ce se agită? Ce s-o fi întâmplat? Și-o fi scrind în regulamentul spitalului. Dacă vine un câine, șopă el. Nu știu, mă gândesc că atât a putut el să gândească. Păi dar da, ce? Nici musca nu este de aici.
Sunt prea multe lucruri pe care aș vrea să le spun, dar mi-e milă cumva de imaginile pe care le vedem, de faptul că totuși, după ce că te afli într-un spital, în care lucrurile sunt cum sunt și suntem și așa vai de capul nostru, genul acesta de imagini uneori te fac să înțelegi că atunci când nu e, nici n-ai de unde cere, știi? Și cum te angajezi? Cum te angajezi să lucrezi cu oameni? Dar că mergi, nu vreau să jignesc pe nimeni. Mergi și păzește... A fi paznic într-o instituție spitalicească presupune că ai un oarecare regulament, că nu trebuie să faci, cum să spun eu, rebus sau să arăți câte cărți ai citit. Deci nu cred că verifică, poate că verifică din punct de vedere psihologic, că așa e testarea normală atunci când te duci să te angajezi. Dar să știi că eu nu-mi imaginez că paznicul respectiv a fost întrebat: stimate domnule paznic, în cazul în care la dumneavoastră în spital intră sub acoperire o femeie, ce faceți? Dar dacă intră sub acoperire o pisică, aha, răspunsul este... O gazăm! Nimeni nu mai mișcă. Nu, atât a putut el gândi. Și din păcate, asta este situația în care ne confruntăm. Dacă s-ar fi putut, mai bine păzea o un depozit. O întrebare foarte bună. Ce tip de câine era? Sau era pisică? Viu. Răspunsul este viu. Cu patru picioare. Le mulțumim tuturor celor care se uită și mai... Exact. Întrebare foarte bună de la Alex și mergem mai departe. Dacă avea pistol cu muniție, poate că a văzut altceva. Poate că da. Poate că a văzut altceva, dar poate că a văzut altceva pentru că o fi verificat cineva dacă nu cumva erau, nu știu, poate că nu era... În balamucul care s-a creat acolo, crezi că mai stătea cineva să vadă dacă e pisică? Nu, dacă se verifice paznicul, dacă nu cumva vede lucruri. Deci el oricum, e o anchetă amplă acolo. Dar tu ai văzut imaginile cu patrupedul, că asta e ultima mea. Nu le-am văzut, din păcate nu le-am văzut și aș fi dorit să le văd. Dacă vreodată vedeți patrupede și aveți un spray lacrimogen asupra dumneavoastră, ce vă rog, nu-l folosiți. Nici dacă e urs, liber. poate ca să scap. Da, dacă atenție. Mai aveți putere. Dacă mai aveți putere și rapiditatea de a merge mai departe, sunteți la Gândul Live, continuăm. Și acum o să vă spunem povestea răbdării, pentru că asta i-au spus, să aibă răbdare pentru că dacă n-a murit încă, mai rabdă 10 minute. Asta spuneau asistentele unui copil care își aștepta tată la casă. Tată care, atenție, n-a mai ajuns niciodată. În urma unui accident rutier, jandarmul Daniel Jurge a fost transportat la spitalul de urgență din Târgu Mureș și acolo a murit cu zile. Și după 5 zile de așteptare, povestea și mesajul sfâșietor al fetei jandarmului chiar acum. Tati, azi dimineață nu mai rezistat, a cedat din cauza incompetenței anumitor persoane. Am stat în fața spitalului, nu mi-a spus nimeni absolut nimic, nici mie, nici mamei mele. Nu se deranja pe nimeni să ne bage în seamă sau... A venit colegului cu care a fost în misiune, ea ne-a dat centura și ce mai avea și le-am dat din nou mesaj lui tati. Le-am întrebat cum se simte, azi că acum începe să simtă durerile, de fapt. După aceea a zis că îl bagă la un CT, urmând să afle, de fapt, ce are. Mi-a dat mesaj că se pregătește de o intervenție chirurgicală și am așteptat. Credeam că l-au băgat în intervenție, dar nu i-au mai făcut nimic pentru că l-au băgat direct pe zona de COVID. I-au făcut testul, apoi nu puteau să-l lasă așa pentru că avea dureri imense și i-au găurit genunchii pe viu cu bormașina ca să îi bage niște greutăți, să-i tragă șoldurile la loc. I-a venit rezultatul testului, au zis că e pozitiv, dar nu m-au anunțat pe nimeni, nu m-au anunțat nici pe mine, nici pe mami și cu atât mai puțin pe tati. Azi dimineață, în jurul orei 9, fără un sfert, a decedat. Iar noi am fost anunțați la ora 11. După 2 ore am fost anunțată că tati nu mai. Dar nu o să tac în fața voastră, nu o să tac și să aștept să mai moară alți oameni, nu o să tac să mă uit la alți copii cum o să-și plângă părinții în fața spitalelor, mă, nenorociților, mă.
Nu o să mai vreau să văd niciun copil că-și urlă disperarea prin Facebook, prin mesaje, în fața spitalului și nu-i băgat în seamă. Sunt atât de multe lucruri de spus încât e... Uitați-vă la fotografia asta și bineînțeles că înțelegem cu toții că Daniel Jurje s-a dus într-o lume mai bună. Dar durerea fetei, care explică și exprimă foarte concret. Nu trebuie să fii, nu trebuie să folosim cuvinte, verbe, metafore, citate înțelepte. Trebuie să folosim cuvinte de genul: nu voi mai lăsa niciodată să se întâmple acest lucru sau un alt copil să plângă, pentru că un om, după un accident rutier, a în fost misiune. În misiune, nicio faptă bună nu rămâne nepedepsită. Și ai fi zis, domne, era, nu știu, la Slobozia, la Argeș, la Târgu Mureș, acolo lucrurile parcă... Centru universitar? Nu, parcă-s lucrurile un pic mai așezate și vă întreb și eu așa. Să stai 5 zile, da? Din câte am înțeles, 5 zile de așteptare. Dar ce așteptau? Adică, nu înțeleg. Vă dau câteva detalii apropo de ce cred că ar trebui depus o cerere din partea familiei. Deocamdată n-a fost. Vă dați seama că durerea e oricum... foarte, foarte sus, dar ancheta nu a fost demarată la nivelul spitalului pentru că familia n-a depus încă o cerere. Asta spun reprezentanții spitalului Bogdan Pavel. Deci nu vă supărați, vă deranjăm cu prezența un pic. Știți, în legătură cu situația jandarmului care a murit la noi fără să-l întrebe nimeni nimic, exagerez acum pentru că, bineînțeles, preluăm și noi din frustrarea copilului. Știu că aveți sentimentul că a murit cu zile, dar în principiu să știți că dacă familia n-a depus o cerere de verificare, atunci nici noi n-am deschis o anchetă. A, păi a murit un om după 5 zile. E și perioada. Eu îmi imaginez un dialog stupid. Îmi imaginez un dialog care poate duce ca acest, care putea să ducă, dacă ar fi avut loc probabil mai devreme, dacă cuiva i-ar fi păsat de ideea de viață umană, mai ales că nu era, adică omul respectiv avusese o misiune, Bogdan. Și stai și te uiți și unii se întreabă, bun, dar cu ce te mai ajută că ai pus, nu știu, pe social media? Păi hai să discutăm despre poveștile astea, ca ele să nu se mai întâmple. Și asta, eu înțeleg cu atât mai mult această frustrare a familiei și dorința de a lupta, inclusiv în instanță, cu acest spital, pentru că i-am văzut eu astăzi cum sunt. Eu am încercat să obțin un punct de vedere de la spitalul din Târgu Mureș. Așa e corect jurnalistic. Mi-am făcut datoria. Așa. Am sunat la purtătorul de cuvânt. Mi-a răspuns după ce am sunat a treia oară. Mi-a spus, vă pot da numărul domnului manager de spital, așa, pentru că el va acorda o declarație în acest sens. Și? Am sunat de dimineață de la ora 9 până aproape să intrăm în emisiune. Nu mi-a răspuns. Nu este niciun fel de problemă. Înțeleg că are probleme. Am văzut apoi acel comunicat sec pe care, sincer, eu nu l-am înțeles. Cum adică dacă nu este o plângere, noi nu facem nimic? Dați moare un om acolo. Trebuie să investighezi. De ce? Poate i-am făcut o injecție greșit. Poate nu i-am pus la timp, nu i-am dat un calmant. Sunt atâtea de ce, de ce, de ce, de ce și poate ce s-a întâmplat. Dar nu, noi nu facem așa ceva. Nu? Nu facem pentru că, hai să fim onești, în România se moare în spitale fără să se facă prea mult tam-tam. Doar dacă vorbim de situații în care mor mai mulți oameni deodată, lucrurile ajung să fie publice. Și deși înțeleg și, în primul rând, să spunem condoleanțe familiei îndurerate și puiilor care la vârsta asta să trebuiască să facă, știți, a comunica într-o zonă de durere, deci a comunica atunci când ți-a murit cineva sau atunci când ai auzit de cineva drag ție că se duce pe lumea cealaltă, într-un context foarte dureros, e cumplit pentru un astfel de tânăr. Și da? Să ai puterea să povestești. Și să ai puterea să povestești, ba chiar să spui la final că lucrurile ar trebui să se schimbe. Pentru mine este de felicitat, cu durere în suflet spun că aș vrea să nu mai vedem... aș vrea să nu mai vedem astfel de situații. Sincer vă spun. Și eu nu pot să mă obișnuiesc, exact cum a fost și managerul de la Piatra Neamț, în care spunea de pacienții care au murit, ei oricum erau în vârstă și aveau comorbidități, șansele de supraviețuire erau minime. Iată bine, că lasă. Și aici cinismul... avem aceeași empatie față de pacient. Cinismul la români e o treabă simpatică. Bine, sunteți la Gândul Live, continuăm. Vă aduceți aminte de bărbatul bănuit de jaful de la banca din sectorul 2 al Capitalei? Bine, a fost prins de polițiști, iar după audiere a fost reținut. Iată imaginile. Ce ai avut nevoie de bani? Ce ți-ai cumpărat?
Te-ai schimbat după ce ai dat spargerea? Vă aduc aminte că omul reușise să solicite prin acel bilețel 10.000 de lei. Atât a primit după ce femeia a deschis sertarul de la birou și a oferit banii pe care îi avea. 10.000 de lei. Oamenii legii au recuperat doar 7.000 de lei. Tâlharul bucureștean apucase să-și cumpere un telefon și câteva haine. El va fi dus astăzi în fața magistraților cu propunere de arestare preventivă pentru tâlhărie, faptă care poate, pentru care poate fi condamnat la 12 ani de închisoare. Și întrebarea este, era un hoț comun, de drept comun, de tipul Schutz, după cum noi am avut un mic disagreement, ca să spun așa, pentru că eu am zis, dom'le, pare mai intelectual, scrie frumos, femeile, nu. Noi întotdeauna idealizăm, adică se pare că nu. M-am înșelat, cred. Se pare că nu. El un salariu minim pe economie l-a tocat în mai puțin de 24 ai de ore. Ai tu ca cheltui două, puțin. Două salarii minime. Să cheltui 3.000 de lei din 10.000 de lei pe care trebuie să-i cheltui repede? Eu cunosc prieteni care ar cheltui 10.000 de lei într-o secundă. De acord, dar să te ducă mintea să-ți cumperi doar un telefon și niște haine, mi se pare că l-am supraestimat pe acest băiat. Într-o zi, deci e... Nici nu mai știu când a fost, luni, marți, ce zi e azi? Joi. Joi, alaltăieri. Alaltăieri, marți. Marți. Marți la ora 9:57 a dat și anume tunul. Și miercuri la aceeași ora 11:30 era deja prins 24 de ore. Era deja prins în 24 de ore. Tu ai fi zis că să te alegi cu un telefon și cu niște haine, crede-mă că inteligența păi lui nu dă pe căști, din afară. Să asculte muzică, ce să-și cumpere, să meargă la restaurant. Un o etichetă, aș putea spune? A, adică să fi plecat din București. Păi sunt totuși 2000 de euro. Cu care rezistai? Măcar te simți bine până te prindeau polițiștii. Asta zic. Explicații n-au prea fost. Ce s-a cheltuit și cum s-a cheltuit, asta este realitatea. Deci au găsit doar 7.000 de lei din cei 10.000 de lei. Dar întrebarea este dacă acum merită riscul, mă rog, ca și consecință, dacă merită toată povestea asta. Almintere elegantă, fără violență, frumos, țaca-paca, a venit, a lansat biletul, a luat banul, a plecat. 12 ani din viață risc să îi petreci ani... departe. Bine, nu o să-i petreci pe toți, dar cel puțin 7-8 tot vor fi departe de lume. Bun, și hai să vă mai arătăm acum imagini din Argeș. Mergem mai departe, oameni buni. Panică în comuna argeșeană Costeș, după ce o casă a fost cuprinsă de flăcări în miez de noapte și, bineînțeles, exista risc de explozie. În interior se afla și o butelie încărcată cu gaz. Cel care a dat alarma a fost chiar proprietarul care dormea într-o anexă în vreme ce casa era folosită ca loc de depozitare. Din păcate, la sosirea pompierilor, întreaga construcție era cuprinsă de flăcări, iar misiunea lor a fost de a nu permite extinderea focului la casele învecinate. Pagubele sunt însemnate deoarece au fost mistuite de flăcări nu doar casa, ci și cantități importante de cereale, mobilier și câteva suluri de carton bituminat. În urma cercetărilor s-a stabilit că incendiul a pornit de la un scurt circuit la instalația electrică improvizată și vă aduc aminte vouă tuturor, fără a face prea multe comentarii, că vine iarna. Și iarna, Bogdan, incidența pe zona asta a incendiilor e destul de sus pentru că apar în prim plan rețele electrice pe Piatra Neamț, supra-solicitare, amatorism în a realiza, pentru că cred că realizăm cumva că nu toată lumea se pricepe să umble la așa ceva. Mă rog, una peste alta, focul mare, mare atenție. Tot ce zboară din sobă poate provoca un incendiu. Bun, mergem mai departe și vreau să vă duc în București, unde în această dimineață am avut un accident grav la intersecția bulevardului București Noi cu Laminorului. O ambulanță a intrat în intersecție pe culoarea roșie a semaforului cu girofarurile și sirena pornite, însă a fost lovită de un autoturism și răsturnată. Din fericire, nu transporta niciun pacient, însă asistenta a rămas încarcerată, dar cu ajutorul trecătorilor a fost eliberată dintre fiare până la sosirea pompierilor. Rănile suferite au fost minore, astfel încât nu a necesitat internarea. Și avem imagini dramatice și spectaculoase. În același timp, o mașină a luat foc în apropiere de municipiul Tulcea după ce a derapat și a intrat într-un copac. Femeia care se afla la volan a scăpat ca prin urechile acului, ajutată de șoferii care treceau în acel moment prin zonă. Un echipaj smurd a preluat-o și a transportat-o la spital în stare de inconștiență.
Și au trecut 3 ani de la crima de la Cobadin, care a însângerat revelionul comunității, dacă vă aduceți aminte. Atunci, un tânăr a fost omorât cu 19 lovituri de cuțit sub ochii tuturor celor prezenți la o petrecere. Abia acum a început procesul, atenție, celui de-al doilea agresor care l-a lovit cu cuțitul pe bărbat. În luna martie acestui an, considerat a fi fost singurul agresor, a fost condamnat la 15 ani de detenție. Da, sunt imaginile pe care mulți dintre noi probabil că le-am uitat de acum 3 ani, sunt 3 ani? 3 ani. Aproape 3 ani. Aproape 3 ani. Imagini care nu mai aduc înapoi omul respectiv, dar mie mi se pare totuși, ce așteptăm așa de mult? Poate că justiția este oarbă, hey, dar și oarbă, noi o ajutăm să-și păstreze acea legătură ca să nu mai vadă nici în dreapta, nici în stânga. Cu ce am greșit de data asta? Pentru că dacă presa nu intervenea și nu arăta în repetate rânduri că și acest băiat a participat la înjunghiere și el a lovit cu cuțitul, aveam un singur făptuitor. Imaginează-ți cum ar fi familia respectivă să-l vadă, să știe că și băiatul ăsta altul a dat cu cuțitul, că l-a omorât și el. Dar a avut... Dar ce a împiedicat pe procuror să spună că și dacă omul... Au refuzat să considere că și această înjunghiere ar fi dus la moartea... Pe cine stabilește asta? Ce... Procurorul de caz. Da, corect. Procurorul de caz. Și în urma unei analize medico-legale... S-au văzut mai multe înjunghieri, s-au pus în cârca unuia singur, sau poate acela a luat asupra lui fapta și celălalt a scăpat. E, de data asta, presa a insistat, a prezentat imaginile în continuu și iată că acum a fost trimis în judecată și al doilea agresor. Bun, rețineți și o să urmărim aceste subiecte. Imaginile, nu știu dacă, un singur comentariu mai vreau să fac, dacă ne uităm la aceste imagini, sunt imagini pe care noi le-am revăzut cumva tot anul acesta. De la petrecerile unde a venit poliția că nu era voie, de la bătăile din localitățile... Aduți aminte la Târgu Bujor când s-au bătut acolo, când și-au dat cu târnăcopul, la... cu sape, cu lopeți, exact. Cu... Da, de aici s-a lovit și cu cuțitul. Ideea este așa, dacă vreți un sfat, nu că sunt eu, cum să spun eu, psihologul de serviciu. Dacă vedeți că și nu vă aparține conflictul în niciun fel, încercați să nu stați în zona respectivă, pentru că lucrurile pot să degenereze și acest tip de bătăi de tip țară, fight club la țară, pot duce din nefericire la un anumit tip de entuziasm de grup, care te poate băga în belele pentru tot restul vieții, tu să fi fost prin zonă. Da, mă dar... gândesc că am un băiat care va fi adolescent și tânăr și așa se întâmplă întotdeauna. Întotdeauna, sau mă rog, în viață, și aici puteți voi băieții să confirmați, în viață apar situații conflictuale care nu ți aparțin ție neapărat. Ce faci? Pleci sau rămâi? Ideal ar fi de evitat. Da. Ideal ar fi de evitat. Mai bine pleci decât să ajungi în situația asta. Tu ești asta. Într-un grup de prieteni. Da. Băiatul tău care are 20 de ani este într-un grup de prieteni. Se întâmplă ca unul dintre ei din motive X devine mai nervos în ziua aia și se la scandal cu un alt cunoscut sau necunoscut. Sfatul meu este de a se retrage. De a se retrage. Da. Asta este cea mai frumoasă descriere. De ce? A te retrage presupune inteligență. A da cu parul și cu pumnul presupune forță, dar gândiți-vă că forța nu înseamnă întotdeauna inteligență. Da, și voiam să mai remarc, a fost condamnat la 15 ani pentru lovituri cauzatoare de moarte cu cuțitul, da? Cel care l-a omorât, l-a înjunghiat. Celălalt care a furat, a jefuit banca de 10.000 și prins în 24 de ore, riscă 12 ani de închisoare. Deci nu prea văd echitatea în situația asta. În codul penal, la codul penal nu mă bag, nu de alta, dar trebuie să avem o discuție aplicată despre felul în care unele pedepse se cam bag. A luat viața cuiva și primești 15 și a sparge o bancă cu ajutorul unui bilețel, a sparge o bancă, a
fura niște bani, de fapt. Da, e un pic dubios. O tâlhărie comparată cu o crimă, diferența este de 3 ani. Prea puțin, zic eu. Bun. Ne întoarcem în capitală, unde avem imagini cel puțin ciudate. Un bărbat în vârstă s-a băgat cu mașina pe o alee pietonală. După ce a reușit totuși să iasă, cu ajutorul unor trecători care i-au sărit în ajutor, omul a intrat cu mașina într-un copac. Iată filmul. N-aveți loc! Da. Respectă disciplina. S-a zgâriat și pe partea dreaptă. Dar ce ați încercat? Păi n-aveți cum să ieșiți pe aici, că aici e alee pietonală, nu se iese. Se iese prin spate. Aici a zgâriat-o. Ia uitați, toată mașina. Unde? Uitați aici, uitați, e zgâriată. Și pe partea asta la fel. Stați! Stați, doamne ferește! Stați, că e... Doamne, e copac! Este copac în față! Păi da, dați cu spatele, că n-aveți cum treceți prin copac. Aș vrea să spun mai multe lucruri, dar pentru că nu vreau să greșesc, am să spun așa, că în primul rând mă bucur că nu e o femeie la volan. Înțelegeți de ce fac acest comentariu. Nouă ni se pare că oricum putem ieși pe oriunde vrem noi și nu știu de ce nu înțelegeți și voi și copacul că trebuie să vă depărtați când o femeie conduce. Dar asta este o nuanță. Doi, poate că, uitându-ne la aceste imagini, ne ducem cu gândul la... Mi-e greu să cred că e vorba doar de vârstă, eu personal. Și spun și nici de ochelari. La ochelari ai putea să sunt spui cei mai... Sunt cei cu tentă, dar tentă... oricât de se închide dacă este lumina prea puternică. Da. Oricât de multă lumină, ce far o fi văzut omul ăla sau ce bec puternic o fi fost prin zonă, că bănuiesc că nu sunt mai puternice decât. Să fie întunecat, să nu vadă. Dar să nu-ți dai seama cât de îngustă e aleea aia, că el a vrut să iasă pe acolo, musai pe acolo, nu a vrut să mai întoarcă, să ducă prin altă parte, e altceva. Am văzut o felul de situații. Da copacul și să intri în el și să îi spună. Oprește-te, omule, că intri în copac. Nu, eu vreau să ies pe aici. Păi n-ai pe unde? Și atunci apar niște întrebări. Dar eu să știi că rămân la părerea că... E vorba de un consum acolo. De care fel de consum este? Consum, nu de nici diesel, nici benzină. Categoric. Nu pare, nici este diesel, ori nici lichid, ori... Lichid, sigur. Așa asta la vârsta aia nu bănuiesc de altceva. Da, sigur. Adică sper că nu știu acum, ar fi o știre totuși, dar una peste alta. N-am ce să zic. De la momentul, nu sunt luminile aprinse, ești rem, dar nu sunt nicăieri luminile aprinse. Adică, nu. Dacă vrea el să iasă pe acolo, Alex, ai dreptate. Cine a pus copaci în față? De multe ori ne întrebăm și noi, dar reușim să-i evităm. Nu știu exact care este explicația în afară de... Deci dacă nu s-a consumat nimic, e prostie în formă pură. Ei... Pură. Frumușic, așa, că te uiți și zâmbești, că n-ai cum să nu zâmbești. Ca adică... o pepită de aur. Exact! Mi-ai citit gândul. Exact, frumusețea aia pură, știi? Dar care... eu vreau să-ți mai spun ceva. Dacă acea mașină are casco... Colegul și... nostru, Bebe Nicol, are o altă părere. Dacă omul este bolnav în sensul de bolnav și noi ne întâlnim cu ei în trafic, bună precizare și asta, până la urmă. Poate nu era consum, poate nu era prostie. Poate e o boală care te face să nu vezi bine, la modul sincer acum, și eu după aia... Da, de văzut sau... nu vede, de auzit nu, nu aude pentru că scârție mașina aia, tabla pe sârma din care sunt făcute gâne. De la o vârstă o să îți dai seama și tu când o să treci de pubertate, auzi mai puțin. Eu sunt bine, e drept că auzi și simți că în momentul în care s-a lipit de tipul ăla de gard pe care îl... Scârție într-un fiorător. E un sunet mai și vezi că nu poți înainta, dar nu vezi nici măcar pomul. Vezi că mașina aia nu poate înainta oricât dai drumul la ambreiaj. E o problemă mare acolo. Deci îi spune băiatul ăla, domnul, aveți grijă că e un copac,
N-aveți unde să vă ceriți un copac, el insistă. Dar eu cred că la momentul ăla cu copacul era deja rușinea de a fi într-o situație de acest tip. Și nu mai vezi. Și nu, nu știi cum să pleci mai repede. Eu sunt și foarte bună pe vremea când conduceam, am avut situații nu asemănătoare, dar am avut situații, spre exemplu, în care eram bară la bară pe Calea Victoriei și am avut sentimentul, cu muzica tare dată în mașină, că nu, de ce să fiu și eu inteligentă, și am avut sentimentul că din spate m-a lovit mașina care era în spate. Și, bineînțeles, pentru că la tinerețe suntem cu toții imberbi și inconștienți, m-am ajuns din mașină, cum mă știți, la 1.60 și... M-am uitat așa bărbătește și am zis, de ce m-ai lovit? Moment în care de pe cealaltă bandă mi-a sugerat cineva că e posibil ca mașina mea să se fi dus încet la vale, să fi parcat eu în botul mașinii respective. În 3 secunde eram înapoi în mașină ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Deci nu știam cum să fug mai repede de penibilul situații în care eu mă băgasem. Și atunci probabil că... Respectând topicul, mi-ar plăcea să-l repriziz pe domnul în cazul în care are casco și va trebui să explice asigurătorului cum a ajuns el acolo. Și îi trebuie să plătească. Asta, dar da. Dar dacă nu are casco și trebuie să ajungă acasă, să dea o cu uraganul, cu soția, când o vede... Ai găsit-o lovită în parcare. Pe ambele părți. Și în față de la pom. Cred că acolo apare un gest necugetat al unei foste iubiri care ți-a zgâriat mașina, deci poți să o vinzi cum vrei. Nu știu, dar eu cred că a avut foarte mult curaj aseară când a intrat pe ușă și a trebuit să explice soției. Mie mi-a plăcut momentul când trebuia să se dea jos din mașină și nu reușea să deschidă ușa de gardă. Ăla, acolo am suspectat deci, inteligența. Acolo este, acolo e, nu știu dacă e vorba din cel, pepita sau, pentru sau de mine. Consum. Sau de consum. Dacă aflăm detalii sau dacă știți detalii, spuneți-ne și noi cât să nu murim cum suntem. Și vă zic așa că suntem la Gândul Live, unde discutăm chestiuni de viață, da? Felii de realitate. Ăștia suntem, lucrăm cu marfa clientului. Continuăm. Și acum un anunț pe care cu certitudine nimeni nu ar vrea să-l audă. În spitalele din Argeș nu mai sunt locuri disponibile pentru pacienții infectați cu coronavirus, așa că cele mai grave cazuri sunt transferate la spitale din alte județe, unde se mai găsește câte un pat liber. Nu mai avem locuri în spitale. Practic, secțiile de ATI sunt pline de ceva timp, dar, din păcate, începând de ieri, avem probleme mari cu identificarea locurilor pentru pacienții COVID în toate spitalele pe care le avem. În ultima ședință a Comitetului Județean pentru Situații de Urgență am reușit să identificăm posibilitatea creșterii numărului locurilor pozitive pentru pacienții COVID cu 27 de locuri. Am mărit capacitatea, dar aceasta este limita maximă pe care o putem atinge în județul Argeș. Permanent avem un număr de 10-15 pacienți care așteaptă să li se găsească un loc atât în spitalele din Argeș cât și în spitalele din alte județe. Da, apropo de sistemul sanitar, se pregătește reforma în sănătate. Știu că ați mai auzit asta, dar trebuie să vă spun că asta susține președintele Klaus Iohannis. Șeful statului s-a întâlnit ieri cu ministrul sănătății și cu mai mulți medici cu care a discutat despre problema echipamentelor medicale și a rețelelor de electricitate din spitale. Din cauza supra-solicitării din secțiile de terapie intensivă pot apărea o serie de defecțiuni. În primul rând, este necesară modernizarea sistemelor de gaze medicinale, în special oxigen, și a rețelelor electrice. Aici am găsit împreună soluția pregătirii unui program de finanțare bine pus la punct, folosindu-ne de fondurile europene. În al doilea rând, se impune regândirea instrumentelor legislative și financiare care să permită o susținere a sistemului de servicii și mentenanță a tehnicii spitalicești. Aceste aspecte vor fi incluse în pachetul de legi privind reforma din sănătate, aflat în plin proces de elaborare la Ministerul Sănătății. Împreună cu Guvernul sunt decis să facem ceea ce nu s-a realizat de fapt în România după 1989, adică să reconstruim tot sistemul sanitar din temelii. Da, e clar că e o perioadă în care putem să alegem să credem declarațiile oficiale, dar asta nu înseamnă că nu așteptăm de mulți, mulți ani să avem în sfârșit o reformă în sănătate. Acum, dacă am face un pariu, mi-e teamă că cei care spun că se va și realiza vor pierde, dar nu vreau să fiu pesimistă, vreau să încerc să aflu cum gândește Mihai Sturzu. Mihai!
Bună, bună! Nu ne-am văzut de ceva timp. Cum ești? Uite, tocmai încerc să fac un pas frumos ca să fiu absolut irezistibil la televizor la tine. Mulțumesc că te-ai gândit la mine. M-a luat prin surprindere subiectul ăsta, că nu știu ce să zic, sincer să fiu. Păi hai să o luăm cu începutul, că și tu ai trecut ca și noi în această țară, din martie încoace, peste câteva luni, să le spunem interesante, ca să nu le spunem dificile. Cum ți-a fost din perspectiva, știi că oamenii te văd pe tine și ca omul care e în aviație și ca omul care are cumva legătură și cu mediul politic, dar și ca un om care a fost artist la bază, știi? Deci cumva, nu. Da, ce să zic. Păi, din punct de vedere personal, sigur că n-a fost un an ușor. Am încercat și eu să trăiesc absolut rezonabil în perioada asta. Totuși, este frustrant să vezi că într-o societate în care fiecare cetățean își face partea, fiecare firmă mai mică sau mai mare se chinuie să supraviețuiască, cei care te încurcă cel mai tare sunt fix aia plătiți să te slujească, să lucreze pentru tine, și anume guvernanții. Iar prostiile astea pe care le-am prins înainte cu declarațiile președintelui sunt fix niște aberații totale de campanie electorală. Absolut nimic. Dar de ce nu-l crezi pe Klaus Iohannis când spune că în sfârșit va face reforma în sănătate? Absolut deloc. De absolut ce? Deloc. Președintele Iohannis este președintele, nu știu a cui, că al meu nu e, deja al doilea mandat. N-a făcut absolut nimic în sensul ăsta timp de cât e? De 6 ani e președinte? PNL-ul este la guvernare de un an de zile. Orban descoperă acum că vrea să modifice spitale. Pe bune? Ok, zice că face inspecții în toate spitalele. Și dacă el constată că aceste spitale construite de Ceaușescu în anii 60 și 70 nu mai sunt bune, nu mai corespund deloc. Păi, parte dintre ele, să știi că așa sunt. Trebuie rase de la pământ și ridicate din nou. Exact. Și atunci, sincer să fiu, tot ce am încercat eu și am reușit din când în când este să interacționez cu autoritățile pe unde s-a putut, astfel încât punctul de vedere al unor industrii, nu știu, poate aviația, că asta este profesia mea în momentul de față, poate evenimentele, că asta e o industrie, să aibă niște parteneri. Punctual, i-am mai găsit, sincer să fiu, și aici recunosc că am găsit parteneri de dialog, dar vă dați seama că e foarte greu să pui și tu umărul la ce face țara ta pentru tine atunci când țara ta e în campanie. Bine, dar hai să spun ceva. Țara e în campanie, dar avem și noi niște mici probleme. Eu nu contest că vorba aia, urmăresc fenomenul politic de vreo 20 de ani și recunosc deja retorica, mă amuză. Am trecut de la locale unde venea apa caldă la, parlamentare, unde lucrurile sunt ceva mai potolite. Nu știu dacă simțiți dacă e campanie. Nu simt că e campanie, ceea ce înseamnă că lucrurile sunt foarte clare despre cum or arăta ele în Parlament. Dar asta e altă discuție. Bun, dar uitându-mă la ce se întâmplă, cred că și noi românii, unii dintre noi, ar fi mai corect, avem niște mici probleme. Mici probleme de respectarea legislației, mici probleme de respectarea celui de lângă noi, mici probleme cu teoriile conspirației. Nu vă supărați, dar... Hai să-ți... Uite, eu nu pot să vorbesc despre toți românii, pot să vorbesc despre mine. Așa, corect. Eu am avut, în această perioadă, am avut o singură interacțiune cu autoritatea statului, și anume polițistul din stradă. Care, ce să vezi tu, fix polițistul din stradă nu purta mască, l-am rugat să poarte mască, mi-a răspuns că el este în spațiu, în aer liber și nu e obligat să poarte mască. Pe vremea aia nu știu dacă era da, spune. La vremea respectivă, l-am rugat să păstreze măcar 1,5 metri, 2 distanță de mine, a refuzat, spunând că dacă se mai dă 2 pași în spate, e pe altă bandă și îl calcă mașina. Și foarte supărat mi-a dat amendă că n-a găsit extintorul, deși a trecut la percheziția mașinii pe care o conduceam. Deci eu cred că în momentul de față, populația României este sub o stare de stres și o stare de anxietate continuă, iar autoritatea statului, și aici mă refer în special la polițiști din stradă, sunt doar niște factori catalizatori ai acestei situații și aceste stări de spirit și în niciun caz nu sunt ceea ce ei își doresc să fie. Nu știu ce scrie pe mașinilor, siguranță și încredere sau ce scrie. Ceva de genul, da. N-am reținut niciodată pentru că n-am crezut niciodată. Dar... Atunci, din când în când, găsim astfel de, eu nu generalizez, nu spun că toți sunt la fel, spun că cei cu care mă întâlnesc eu sunt de teapa asta, așa, astfel din când în când mai există aici colo mici raze de speranță și oameni care își fac treaba onest și cu dăruire, cum este acel medic care s-a aruncat în flăcări la Piatra Neamț. Dar problema este că acel om nu trebuia să ajungă să se arunce în flăcări.
Hai. Păi bun, și spunem atunci, ca să mă întorc și să închidem povestea cu spitalele, soluția, e clar că noi nu avem nici banii și atenție, lucrurile sunt complicate și în interiorul sistemului, nu doar la mediul politic mă refer, la tot ceea ce înseamnă sistem sanitar, da? Pentru că nu avem cum să demonstrăm, apropo de familii și de cum se mișcă lucrurile în sistemele publice din România. Zic așa, să te întreb, deci spitalele, unele dintre ele, e clar că nu mai poți face nimic cu ele, că ar trebui să construiești în cu totul și cu totul altă parte. Și atunci, Emma, cine să aibă, uite, forța să facă asta? Au avut niște privați, asta da. Sincer, mie mi se pare că în ultimii ani, cumva, niște băieți care la un moment dat au avut puterea decizie în țara noastră, s-au ocupat astfel încât sistemul public de sănătate să ajungă în asemenea hal, tocmai favorizând astfel, indirect sau aproape direct, business-urile private. Pe de altă parte, mie și nu ai idee ce frustrări trăiesc în fiecare lună când mă uit pe fluturașul de salariu, văd câți bani dau eu statului pentru asigurări și pentru sistemul de sănătate și sunt în situația în care îți dau cuvântul meu și nu instig la nimic, dar este fix punctul meu de vedere. Dacă eu am orice mai mic simptom de orice răceală, boală, strănut în perioada asta, îți dau cuvântul meu că ultimul lucru la care mă gândesc este să merg la spital. Deci voi sta acasă, voi bea toate cearurile din lumea asta, topesc toate medicamentele pe care le am în casă, eu nu vreau să ajung la spital. Mi-este frică să ajung la spitalul pe care îl plătesc regește din banii mei. Asta este complet... Corect, să știi că te înțeleg perfect și știu și cum e să te duci, spre exemplu, cu un părinte și să vezi atitudinea unora, de la asistente la medici, față de oameni mai în vârstă și îți dai seama că atitudinea aia uneori este pe banii noștri. Dar ai perfectă dreptate, nutresc același tip de teamă. Că vorbim de Piatra Neamț. Păi da, eu am pus directorul spitalului șeful de la pompe funebre. Ce, păi nu, dar vezi că s-au schimbat 8. 8? Bogdan Pavelov sau 5 în anul? 8, acum urmează al 9-lea. Ăla, pompele funebre, asta doar 3 zile. 9 dintr-o lovitură într-un an, nu? Mai puțin de un an. Mai puțin de un an. Despre ce vorbim? Despre asta vorbim. Pe banii mei, niște băieți își rezolvă business-uri între ei, în partide și în familii și în cercuri de interese. Este foarte frustrant. Ce pot eu să fac ca cetățean? Nu știu, habar n-am pe cine să mai votez, sincer să fiu. Adică, bine, sigur, eu voi vota cu ăștia pe care îi cunosc și eu personal și în care am încredere și pe care pot să-i sun, să-i cert dacă fac câmpenii. Dar nu pot să nu mă uit că Ponta, pe care sigur că o să-l votez, a fost obligat să-și dea demisia când un club privat în care niște oameni privați au ales să dea cu artificii într-un tavan și și-a dat demisia, iar când niște oameni iau foc într-un spital al statului, gestionat de stat, gestionat ba de Ministerul Sănătății acum câteva luni, primul ministru zice, păi stai mă, că nu-i treaba mea, managementul, păi, să răspundă. Păi da, pentru că acolo, la colectiv, lucrurile au fost cumva mai degrabă spre eroarea de fond a autorității care a permis să se ajungă prin incompetență, aici o eroare șpagă, de formă, spui tu. Șpagă, ce vrei tu, pe când în situația asta e foarte probabil să se fi întâmplat un scurt circuit, iar nu prea poți să o pui... Nu prea poți să o duci la Palatul Victoria, cu sincer. Eu poți să o expozi, așa, dar o țară în care de ce nu o duci la Consiliul Județean? Stai puțin. S-au dat cu artificii într-un club. Mihai, de ce nu o duci la Consiliul Județean? Că spitalul depinde de Consiliul Județean. Cum dau demisia că niște oameni au luat foc într-un spital public din banii mei? Despre asta e vorba. Da, în fine, om trăi și om vede. Da, până la urmă și la urmă e o chestiune în care, sau mă rog, care în România se dovedește a fi nu neapărat utilă, faptul că unele spitale sunt în zona autorității locale a Consiliului Județean și stau și mă întreb dacă ar fi fost mai bine la Ministerul Sănătății. Sincer, n-aș ști. Niciuna dintre variante n-a fost funcțională în România. Corect? Atâta timp cât ambele variante oferă soluția să-i punem pe ai noștri și schimbăm pe ai voștri cu ai noștri, indiferent dacă managementul sau decizia este la nivel public sau la nivel local sau nivel central, pentru mine ca cetățean care, Doamne ferește, să ajungă la spital, nu e nicio diferență. Adică pe mine nu mă interesează că directorul unui spital de pompe funebre, om cu experiență în pompe funebre, e pus de președintele Consiliului Județean sau de Ministrul Sănătății. Eu mi-aș dori ca măcar unul dintre cei doi să pună un specialist în spitalul respectiv. Dar, în fine, e o discuție foarte lungă și, sincer să fiu, în perioada asta, cum spuneam și la început, eu încerc să
în bula mea, în viața mea, să am o viață safe, așa. Da, cum ești, cum ești cu jobul, cu aviația? Pentru că și acolo lucrurile s-au schimbat foarte tare. Chiar vorbeam cu cineva apropo de cum arătau aeroporturile în perioada de dinainte de pandemie și cum se întâmplă lucrurile acum. Nu-i vreun secret pentru nimeni. Aviația a fost, cred că, printre primele industrie afectate de COVID, de această criză. Din păcate însă, în acest moment, în Europa, aviația are de suferit din nou, dacă vrei, și din cauza unor decizii ciudate la nivel european de data asta. Companiile aeriene, cred, și noi piloții, ne-am dorit să avem măcar aceleași reguli în toată Uniunea Europeană. Ar fi Dar, minunat. Din păcate, câte state sunt, atâtea reguli. Și atunci este foarte complicat, pentru că, în primul rând, guvernele decid de la săptămână la alta să închidă, să deschidă, să schimbe reguli. Pe de altă parte, oamenii nu mai știu să-și cumpere bilet, pentru că nu știu dacă se urcă în avion mâine, în ce țară ajung. Adică, nu în ce țară, că ajung în aceeași țară. În ce țară, cu ce reguli ajung. Corect, corect. Dacă ar fi un lucru pe care să mi-l doresc ca pilot și pe care toată industria aviatică din Europa și-l dorește, este o standardizare a regulilor de călătorie în Uniunea Europeană, pentru că, până la urmă, Uniunea Europeană este o țară mai mare. Așa. Aici recunosc că am așteptări mari și s-ar putea să avem un partener de încredere în comisarul nostru european, Adina Vălean, care este comisar pe transporturi. Și mai departe, viața mea de pilot e viața unui om al cărui job a fost redus la 20% din volumul de anul trecut. Da, sunt fericit că zbor și asta e, îmi place ceea ce fac. Mă gândeam și chiar discutam cu oameni care lucrează în zona voastră de competență, ca să zic așa. Ai simțit nevoia ca în avion, mie mi-a fost foarte frică, am făcut, recunosc, un test pentru că mi-era foarte dor de vacanța în Tenerife pe care o achiziționasem înainte de pandemie și am riscat cumva cu copil, cu purcel, să mergem cu măști, cu tot ce trebuie, cu 7 tone de dezinfectant. Nu, cum suntem noi, da? Dar să știi că pe undeva mi se pare încă destul de riscant să mergi cu avionul având în interior oameni în proximitate, pentru că nu poți să-i pui foarte, foarte distanțați, care poartă mască, dar care mai mănâncă, dar care mai bea un pahar cu apă. Am o veste foarte bună pentru tine din punctul ăsta de vedere și sper să mă audă cât mai multă lume. Călătoria cu avionul este una dintre cele mai sigure activități pe care le poți avea în această perioadă. De ce? În primul rând, din punct de vedere al tehnologiei, aici este drept. Vorbesc despre avioanele Airbus A320-321 pe care eu le pilotez și despre care știu în detaliu despre cum funcționează sistemele. Dar sunt suficiente companii în lumea asta care zboară cu acest tip de avion, despre care eu spun sigur. Despre celelalte n-aș putea să spun sigur că nu mă pricep, dar în măsură foarte mare cred că funcționează în mod similar. Și anume, aerul din fiecare avion cu care tu zbori, cel puțin la compania noastră, este recirculat la fiecare 3 minute. Okay. Atenție, filtrele pe care noi le avem în avion sunt filtre HEPA. Sunt același tip de filtre de aer pe care le au secțiile de terapie intensivă. Tu, în momentul de față, în studio, unde ai un domn, îmi cer scuze că nu l-am văzut la început, vă salut, bună ziua, bună ziua. Bună sunteți ziua. În același volum de aer, probabil de foarte mult timp. Dacă ai fost în avion, până acum se schimba aerul ăsta de 6 ori. Că mă uit acum, nu, da, dar 25. Bun. Mai mult de atât, toate companiile, sau cel puțin compania la care eu zbor, dar toate companiile au măsuri foarte stricte, foarte, foarte dure, dacă vrei, de protecție. Noi dezinfectăm avioanele, noi toate echipajele noastre, inclusiv noi piloții, purtăm mască absolut mereu. Tot ceea ce atingi tu în avion a fost dezinfectat și răzdezinfectat de atâtea ori. Sigur că da, dacă ai ghinionul ca... Scuze, am lovit masa. Dacă ai ghinionul ca lângă tine să fie unul care își dă masca jos și îți tușește în față, e... Pa, la revedere! Sigur, poți să-i spui, băi, și ești infectat. Dar chiar EASA, Autoritatea Europeană pentru Siguranța Aviației, țin minte, eram încă în aprilie-mai, când într-un document privind măsurile pe care companiile aeriene și aeroportoare ar trebui să le ia în privința COVID, spuneau că încă nu existau cazuri documentate despre transmiterea HIV la bordul avion. Pardon, nu HIV, îmi cer scuze, COVID. Așa. Deci, nici, cum spun, dacă te duci
de acum cobori la voi la redacție acolo, nu mai ți minte unde era gândul. În fabrica de glucoză, dar știi ce mă gândeam? Și ultima mea întrebare. Ce mai aveți pasageri? Aveam la un moment dat niște reacții din interior că pasagerii găsesc de asemenea foarte interesant să poarte masca până intră în aeronavă, după care să aibă sticla de apă și să bea sau să-și țină masca sub nas. Adică nu prea poți controla fiecare pasager în parte. Ultimele 30, te rog. Sincer să fiu, nimeni nu este absurd, nici să stea cu biciu pe pasageri, dar nici pasagerii nu sunt inconștienți să nu dea doi bani pe regulile noastre. Adică la noi, inclusiv șefa de cabină, inclusiv însoțitorii de bord, inclusiv noi piloții, în primul rând că purtăm măști, în al doilea rând îi avertizăm în anunț, inclusiv în anunțul pentru pasageri pe care noi îl facem din cockpit, le reamintim că purtatul măștii este obligatoriu, că să se asigure că le acoperă nasul și gura. În fine, iar în situații, la noi nu s-a întâmplat, recunosc, că noi avem niște pasageri absolut decenți, oameni normali la cap, care sigur că se protejează pe ei și se protejează și pe cei din jur, dar am citit și eu în pagini din astea de Facebook despre aviația europeană, că la limită, dacă nu respecti regulile, poți să chem poliția când aterizezi. Și cred că niciun pasager nu-și dorește să se întâlnească cu poliția la aterizare pentru că face fițe că nu poartă masă. Dar, repet, experiența mea este una pozitivă. Nu am avut niciodată probleme în avioanele noastre. Doamne ajută și să dea Dumnezeu să treacă cât se poate de repede, deși mai avem de așteptat puțin. Nu de alta, dar ne e dor de vacanțe, ne e dor de socializare și ne e dor să plecăm cu avionul undeva. Îți mulțumesc din suflet, Mihai Sturzu, stay safe și să pilotezi frumos și să te bucuri de experiența ta care mie mi se pare o mare, mare realizare. Îți mulțumesc, Mihai Sturzu, rapid. Abia mergem. Aștept să ne dăm cu avion. Te să pup, dea Dumnezeu și salutări tuturor. Dragii mei, apropo de Satu Mare, vreau să vorbim acum rapid, pentru că este prefectul alături de noi, Radu Bud, este acum în legătură telefonică directă cu noi. Bună ziua! Bună ziua! Și noi ne dorim să mai zborim un avionul, dar nu știu când vom putea. Da, să știți că e una dintre dorințele noastre ale tuturor, mai ales că vine perioada asta de sărbători și cumva, în afară de Crăciun, am fi luat în calcul și varianta cu un revelior în altă parte, dar nu, să visăm frumos aici la noi, începând de astăzi de la ora 0, da? Satu Mare intră în carantină pentru 14 zile, dați-ne detalii. A intrat în carantină începând de la ora 0, de altfel la Satu Mare, multă perioadă de timp am avut județul cu cele mai puține cazuri pozitive. Asta până la un moment dat, la sfârșitul august, când au început să apară niște focare. După care dar de unde? Ce s-a întâmplat atunci la finalul lui august? Au fost final de vacanțe, dacă doriți. Au venit mulți și din străinătate în perioada respectivă. În jurul nostru erau trei județe cu o incidență foarte ridicată, deci era greu să reziști așa într-o insulă la un moment dat. Focalele s-au extins și a devenit această transmitere comunitară și la noi. Ce se întâmplă? În urmă cu o săptămână, incidența la nivelul municipiului Satu Mare era una ponderată, pot să spun, 5,4, dar cu o creștere exponențială. În decurs de 3 zile a mai crescut 1%, 5%. Practic, alaltă era 7,4. Moment în care, sigur, pe de o parte, Direcția de Sănătate Publică au elaborat acel material cu analiza de risc în care se cerea clar luarea unor măsuri. Comitetul de Stat pentru situația de urgență l-am întâlnit de urgență, cu adevărat. Am stat și le-am analizat pe toate fețele și până la urmă decizia a fost aceasta de carantinare și noi credem că e o decizie bună, fiindcă astăzi, de exemplu, iară e o creștere la 8,4. Deci apreciam că vor mai fi creșteri a acestei incidențe în următoarele zile, dar în cele 14 zile care urmează, printr-o carantinare moderată, fiindcă până la urmă măsurile care le-am luat nu impietează deloc activitățile economice din oraș, doar că limitează oarecum programul de circulație al magazinelor până la 21. În sfârșitul de săptămână se închid magazinele alimentare, rămân doar cele alimentare deschise. Avem o perioadă de 6 zile în următoarele 14, care vor fi zile libere. Zile libere prin faptul că este sâmbătă-duminică și respectiv 30, Sfântul Andrei și 1 decembrie, Ziua Națională. Și am vrut să și profităm de această perioadă când, hai să spunem, cetățenii vor fi probabil mai tentați să rămână pe acasă. Dar cum reacționează oamenii la ideea de carantină, la noile măsuri, care sunt, din punctul meu de vedere, logice?
Eu vă spun, oamenii de bună credință sunt absolut de acord cu aceste măsuri. Acum nu toată lumea poate să fie pe aceeași lungime de undă, dar încercăm să explicăm că toate aceste măsuri sunt spre binele lor. Și asta și dorim ca peste două săptămâni să putem spune, da, avem o tendință de scădere. Până la urmă, acesta este scopul pe care îl urmăm. Una dintre măsurile pe care le luăm este de a limita deplasările neesențiale, ca să nu zic inutile. Deci adică dacă vor să plece, trebuie să aibă hârtii, declarația aceea? Este singurul lucru ce leagă din, ca și comparație cu perioada când am fost în stare de urgență, faptul că trebuie să justifici deplasarea. Și atunci, în momentul în care pleci de acasă, probabil te gândești de două ori. Plec, este necesar sau mai amân și las pe altă dată. Logic, dacă e să ne gândim că, în principiu, în această perioadă ar trebui totuși să vorbim despre un anume tip de conduită și pentru noi, cei care vrem să ne deplasăm, dar în situații complicate trebuie să avem, să fim ceva mai potoliți. Mulțumesc, Radu But, prefectul de Satu Mare. Mulțumesc și urmărim ce se întâmplă acolo la Satu Mare. Iar apropo de perioada asta, știu că vă e foarte complicat, dar din punctul meu de vedere nimic nu este complicat atâta timp cât reușești să menții sub control mintea, creierul. Dar vine emoționalul și spune de ce, că e atât de greu. Și uite cum e viața și apare depresia și toate lucrurile astea se întâmplă când mintea nu mai găsește, și puțin asta e propria mea explicație, mintea nu mai găsește variante de relaxare. Profesorul Vlad Ciurea e acum alături de noi, mulțumesc, domnule Ciurea. Da, rămâinile, bună ziua, vă N-o să începem cu lupta dintre emoțional și rațional, dar o să vă întreb, pentru că au fost foarte multe momente în care diversi domni și doamne au spus, domne, nu mai port masca pentru că ea produce hipoxie. Ce părere aveți despre oxigenarea creierului dacă purtăm mască, domnule profesor? Bine este. Chirurgii poartă ore și ore mască, stau în sala de operație, anesteziștii la fel, tot corpul medical din bloc operator poartă mască, pompierii și așa mai departe. Asta nu duce la hipoxie. Se poate respira în condiții foarte bune. Purtați mască. Este un element esențial pentru protecție, atât a dumneavoastră, cât și a persoanelor din jurul dumneavoastră. Gândiți-vă că aveți un copilaș, aveți un bunic lângă dumneavoastră, puteți să-l protejați și pe ei și pe dumneavoastră. Purtați mască. Nu duce la niciun fel de hipoxie. Se poate respira cu mască în condiții foarte bune. Cum încolțește, domnule Ciurea, în mintea omului, în creierul omului, care este un organ de care avem prea puțină grijă între noi, fie vorba, dar în acest organ al nostru reușește să înflorească îndoiala? Mai ales în perioada asta, e drept că avem și anumiți comunicatori care transmit către oameni, cum să spunem, toată panica din lume, pentru că eu cred că pe panică și pe frică poți manipula oamenii. Cum vedeți toată etapa asta prin care am trecut, cu unii care se dezic, care nu sunt de acord, cu medicii care se chinuie? Este și normal, în orice situație apar păreri pro și contra. În orice situație, medicii specialiști în problemele dau anumite recomandări. Politicienii vin cu și o grămadă și cu o grămadă de idei și de recomandări. Mai apar și persoane complet din tot mediul și din media, care recomandă și ei alte lucruri. Ce să creadă o persoană care stă toată ziua eventual la televizor? Pe cine să asculte din toate acestea? Care este cel mai bun lucru de a ne păzi de această boală? Sau, dacă cumva s-a întâmplat o nenorocire în familie, de asemenea caz, cum ne păzim să nu răspândim mai departe la ceilalți membri ai familiei? Iar ce a spus dumneavoastră ca întrebare este extrem de corect, extrem de penetrant și extrem de actual. Oamenii care fac acest lucru se izolează în casă. Izolându-se în casă, au apărut studii deja foarte, foarte importante, serioase, care arată că această izolare duce la fenomene de, cum e, acest lockdown duce la fenomene psihice. Pentru că izolarea te face să fii din ce în ce mai
apropiat doar de tine, să ai comunicare din ce în ce mai puțină, între patru pereți încep să apară tot felul de stări conflictuale, mai deschis și televizorul cu unele știri extrem de agresive și extrem de negative, toate acestea nu duc decât la afectarea generală a sistemului nervos și, din nefericire, la 6 luni de la izbucnirea pandemiei apar tulburări psihice. Să nu uităm că a apărut primul sindrom care s-a descris în modul cel mai clar, a fost creierul în ceață, brain in fog brain, și apoi au apărut fenomenele la 6 luni care au fost constatate, s-au făcut pe studii pe grupuri mari clinice, de depresie, amețeli, dureri de cap și tulburări la toate sferele, de cogniție și mai grav de memorie. Spuneți-mi un pic mai multe despre această patologie, e corect dacă îi spun, sau sindrom, creierul în ceață, el este... Creierul în ceață. De ce? În perioada asta, acum, care este explicația? Această idee a creierului în ceață nu este nouă, apare și în alte patologii, când nu mai funcționează bine structurile cerebrale. Este ca și într-o stânga nu mai colaborează bine cu dreapta, dar creierul în ceață se datorează că funcțiile cerebrale, toate, nu mai sunt la parametri maxim, să zicem, 100%. Să nu uităm că avem și fumători între noi și oxigenarea creierului este mult mai proastă. Și a faptul că trăim în București, într-un oraș poluat sau altele care sunt în jur, această oxigenare care vine prin plămâni trebuie să fie cât de cât bună sau foarte bună. Ori dacă este scăzută în general și funcțiile cerebrale care sunt și apăsate cu toate aceste știri despre pandemie și cu toate aceste idei continue care chiar dumneavoastră a spus mai înainte modifică starea cerebrală, duc la o disfuncționalitate majoră. Legăturile între celulele nervoase nu se mai fac așa rapid, răspunsurile nu mai sunt atât de bune, judecata nu mai funcționează la perfecție și apar altele, deci fenomenul de cognitude între noi doi, ceea ce discutăm, nenorocirea, atenție și mai grav este memoria. Când apar acestea, lucrurile sunt mult mai grave. Vă ascult? Da, apropo de perioada asta, spuneați și de chestiunile care țin poate mai degrabă de o zonă emoțională, ar zice unii dintre noi, pentru că depresia noi o considerăm ca fiind întotdeauna cu un trigger emoțional, dar ea în sine este un dezechilibru chimic la nivelul creierului, deci există o matematică a creierului care uneori se debalansează. Ce să faci să... E foarte greu și dacă ești în lockdown relaxat și dacă te duci la serviciu, dar treci prin tot acest tip de stres continuu, e ca picătura chinezească, domnule profesor. Cum îți ții creierul într-o zonă de echilibru, astfel încât să nu te duci în episoade maniacale, în depresie, în psihoze sau într-un anume tip de fobie, ajungi să dobândești o zonă de ipohondrie pe care nu o aveai? Este perfect. Tot ce a spus dumneavoastră ați explicat ca un foarte bun specialist în domeniul nu de... Nu sunt, dar îmi place să mă uit la creier. Da. Toate sunt clare ce ați explicat. Ce a spus treptate, exact cum a spus, treptat, pas cu pas, ca picătura chinezească, care în fiecare zi vine și cadaugă o picătură, și încă o picătură. Și asta duce mai departe la dereglări. Da, este adevărat că se produc aceste dereglări, legăturile între cele nervoase nu se mai fac, legăturile între centri nervoși nu se mai fac, auzind numai emoții negative și vezi proaste în jur, acestea apasă asupra structurii cerebrale. Mai însă și statul între patru pereți până la serviciu sau până undeva la piață, dacă mai e voie, sau până la mall, dacă putem să ieșim, și înapoi în casă. Nu duce la ceva bun. Pledez continuu pentru un orizont cât mai larg. Pledez pentru socializare. Sigur, cu limitele impuse. Nu putem face socializare în condițiile normale. Socializarea cu distanțare. Măcar socializarea pe telefon, socializarea pe video, socializarea pe Zoom. Uitați, noi conducem teze de doctorat pe Zoom. Este o efervescență intelectuală. Trebuie să vorbim. Dar nu face cât o îmbrățișare, domnule Ciure. Aveți perfectă dreptate. Iar creierul uman, nu zic de inimă, creierul uman tânjește după îmbrățișare ca și căldură.
Da, este exact. Și azi a venit un pacient la mine și mi-a povestit ce frumos l-a îmbrățișat cățelul lui Lup când a căzut jos în fire și a pierdut seama și a venit cățelul și l-a îmbrățișat și a dat viață. Exact ce a spus dumneavoastră. Îmbrățișare. Este foarte important acest lucru. Și mai am o ultimă curiozitate. O ultimă curiozitate, se tot vorbește în perioada asta de imunitate, în sensul că putem să o ajutăm cu vitamina C, cu un pic de sport, cu gândirea pozitivă. Da. E foarte ciudat, adică de fapt e ciudat, nu știu dacă, dacă putem să ajungem noi la momentul ăla de înălțare spirituală încât să ne concentrăm asupra ceea ce gândim, încât să atragem ulterior și imunitatea. Adică e atât de înstrânsă legătură imunitatea corpului cu procesele din creier? Da. Și cea mai bună dovadă că atunci când ești în stare negativă, de depresie, de... Da, și bolnave. Da. Scoateți aceste vești proaste din cap. Gândiți numai în bine. Gândiți-vă că Dumnezeu ne-a făcut deștept frumoși ca să putem să vorbim, să socializăm, să profităm de această natură, să putem să deschidem geam, să putem să vedem soarele dacă mai apare și mai departe și să vedem partea bună a lucrurilor. Luați un pahar și vedeți întotdeauna partea plină a paharului, nu partea goală a paharului. Și atunci toate lucrurile se limpezesc. Comanda de sus din creier pleacă la centri endocrini și la pleacă la celelalte structuri ale organismului, adică mușchi, respirație, inima și restul. Și atunci tot organismul stă într-o stare mult mai benefică, ceea ce se reflectă la un cuvânt imens pe care trebuie să-l folosim, optimism. Și cu acest optimism putem să învingem această boală. Fac, e importantă nuanța pentru cei care mă cunosc, că profesorul Vlad Ciurea e și o zodie foarte bună, că noi fecioarele găsim paharul pe jumătate plin și dacă el e săracul pe jumătate foarte gol. Dar este un mecanism de apărare al nostru care ne ajută ulterior să înțelegem că trebuie să punem stângul dreptul, stângul dreptul și că nu avem ce să facem, trebuie să mergem mai departe. O ultimă întrebare, domnule profesor. Când credeți că scăpăm de nebunia asta? Depinde foarte mult de noi. Noi, românii, că nu se întâmpiți deloc, vezi, foarte deștepți, foarte vocali, imediat, la două, și avem, știm foarte multe, imediat, prindem din zbor, oameni foarte iuți la minte. Vreau să spun când scăpăm, când reușim să întrerupem transmiterea. În clipa în care am rupt transmiterea, am putut. S-au făcut diferite propuneri. Au fost țări care au făcut testări foarte mari și atunci, imediat cum au prins pozitivul, au dat la o parte, cum au prins negativul, au lăsat în pace. Și atunci putem ca să obținem rezultate repede. Măsurile luate la noi s-au luat foarte drastice, după aceea foarte relaxante. Acum iar trebuie o perioadă între două, nici nu știi cum este mai bine. Au trecut țări prin așa ceva. Trebuie însă găsită formula cea mai bună în fiecare situație. Și adevărat, măsurile se schimbă de la o zi la alta, pentru că însăși patologia nu o cunoaștem și se schimbă și ea și cu toate simptomele de la o zi la alta sau de la o săptămână la alta. Îi mulțumesc și vă transmit și o îmbrățișare virtuală. E drept, trebuie să ne obișnuim și cu asta. Cu mare drag vă mai aștept aici la Gândul Live și... Online. Este online îmbrățișarea. Asta zic, e virtuală, e online, dar n-avem ce să facem, domnule profesor. Asta ne-a mai rămas. Până la urmă și la urmă, pentru noi, categoria optimiștilor, e bună și varianta asta. E important să știi că un om depune un efort, că de fapt asta am putea să ne ajutăm unii pe alții, depune un efort să-ți transmită câteva cuvinte frumoase. Eu cred că ar trebui să începem să realizăm cât de ușor se face binele și asta tot de aici, de la minte. Mulțumesc tare mult, profesorul Vlad Ciurea, vă mai aștept la Gândul Live. Aveți grijă de creierul dumneavoastră și mă refer acum la cei care ne urmăresc, la creierul căruia nu-i dăm niciodată și știu de la profesorul Ciurea, Bogdan, poate nu știai, mănâncă mure. Murele sunt un minunat aliment pentru creierul uman. Creierul uman, creierul în sine, deci motorul, laptopul, da? Calculatorul. Cât facem noi pentru, câte lucruri faci tu în fiecare zi, nu știu, pentru partea de sus, pentru mansardă? Îți spun eu că prea puține. Lectura este singurul... Și de acolo pleacă toate mecanismele care duc ca trupul să se miște, știi? Și atunci, nu. Dar eu vreau să punctez un alt aspect după discuția cu Mihai Sturzu și cu prefectul de satul mare, că nu mai putem zbura în acest moment. Deci înseamnă că anul ăsta nu-l mai pierdem pe Kevin.
Deci anul ăsta nu mai este singur acasă, suntem cu toții acasă, deci e liniște și pace. Da, ce să zic, nu mă gândeam chiar așa, deși o să încep să mă gândesc dacă mă apuc să fac cozonaci, pot să-mi fac un plan de backup, să știi, dar mi-ar fi plăcut să am opțiuni. Eu sunt un om care poate fi ținut și în gospodărie, dar are nevoie și de libertatea de a călători, pentru că asta ne ajută să ne descărcăm, știi? De fapt, ieșim din presiunea asta pe care o resimțim, da, cu toții. Știi ce se întâmplă? Suntem în cea mai favorabilă situație totuși, atâta timp cât există sănătate, un loc de muncă, dar sunt oameni și mă uitam, mai citeam de dimineață apropo de micile magazine cu care ne-am și obișnuit, da? Și care încet, încet, ca un domino, se duc într-o lume mai bună și ele. Nu la ANAF, că acolo nu e lumea bună. Sebastian Burduja, nici la Ministerul de Finanțe, secretar de stat în Ministerul Finanțelor, e acum alături de noi. Mulțumesc, Sebastian! Și eu mulțumesc, Sema. Unde se duc magazinele mici pe pandemie când se duc? Unde sunt magazinele mici? Unde se duc ele când intră în faliment? Că asta era, de fapt, ironia cu care urma să încep. Că, de fapt, marea pierdere, mi se pare, nu la nivel de macro, ci la nivel de mici întreprinderi, mici afaceri de familie, care ar fi dus mai departe niște energii, fie ele și financiare. Așa e. Micile magazine fac parte din coloana vertebrală a economiei românești, în fiecare comunitate. Sunt nu doar un vector de dezvoltare, ci și un vector social de coagulare a fiecarei comunități. Ele sunt parte dintr-un segment pe care vrem să-l sprijinim în continuare și să facilităm și acces la finanțare. Au fost câteva prinse și în programul IMM Invest, de exemplu, cu garanții, credite garantate de la stat. Sigur, unele nu se încadrează, altele se încadrează în programul de granturi de la Ministerul Economiei, acei 2000 de euro mai ales pentru companiile mici, firmele mici, și acolo e un program potrivit pentru acest tip de comerț, dar și în alte programe pe care le gândim pentru perioada următoare. Bun, pentru perioada următoare, mai ales că vine perioada sărbătorilor, poate că în anumite situații, ținând cont că mai putem să plecăm, o să încercăm să cheltuim în interior, ceea ce ar putea să fie un semnal foarte bun pentru economie, pentru că avem nevoie de consum. Cum arată anul viitor? Așa. Ai scris, de fapt ai vorbit la un moment dat despre cum o să arate 2021 și cred că ar fi onest să le spunem celor de acasă cam cum se va forma echilibrul de anul viitor? 2021 e un an al reconstrucției. Un an în care, sigur, pe de-o parte avem în continuare o serie de necunoscute. Cum va merge pandemia, cât de rapid va fi disponibil vaccinul, cât de eficient va fi. Pe scurt, cât de repede ne putem întoarce la normalitate. Pe de altă parte, avem misiunea pe care ne-am asumat-o, să transformăm economia românească, să mutăm accentul de pe consum și e important consumul, cum spui, Ema, pentru că trebuie să ai o piață de desfacere a bunurilor și serviciilor puternică, dar sunt importante și investițiile și ceea ce deja am făcut în aceste 10 luni cu peste 35 de miliarde de lei, record absolut în ultimii 10 ani, pentru investiții în infrastructură vom continua să facem și de anul viitor. Gândim astfel fundamentele pentru un nou model economic românesc bazat pe infrastructură conectivă, pe inovare, pe România verde, ceea ce am numit România verde, investiții prietenoase cu mediul și sectoare strategice din economie unde putem să venim cu un sprijin suplimentar din partea statului, mă refer la agricultură, energie și așa mai departe. Și mai am o curiozitate apropo de proiecția făcută în august, undeva la 8,6% din PIB ca deficit. Până la urmă și la urmă, anunțul de săptămâna asta vorbește de 9,1%. Bine, este mult peste ceea ce știam noi că se poate discuta, mai ales în perspectivă europeană, dar cum recuperăm cumva deficitul ăsta? Da, foarte bună întrebarea. Sigur că este un deficit mare în raport cu vremuri normale, în raport cu alte state europene care trec prin aceeași situație de pandemie și criză economică, nu e un deficit mare. România are printre cele mai mici deficite în acest an, deși a plecat cu cel mai mare deficit din Uniunea Europeană, după cum știm bine cu toții, după toate cheltuielile angajate în anii anteriori.
Aici singura soluție este competitivitatea. România trebuie să aibă o economie competitivă la nivel european, să știm să ne vindem produsele și serviciile pe piața europeană și dincolo de piața europeană, astfel încât pe termen mediu să rezolvăm și problema deficitului comercial și, bineînțeles, și problema deficitului bugetar. Vorbim și de măsuri de creștere a veniturilor bugetare prin creșterea bazei de colectare. Asta înseamnă taxe suplimentare, Sebastian Burduja? Nu, fără taxe și impozite suplimentare, este un angajament public luat de actualul guvern și sunt convins că el va fi respectat. Vorbim de o mai bună colectare pe partea de venituri, dar nu de taxe și impozite în plus. Ok, deci nu în plus suplimentare, dar nici o creștere a cuantumului, a bazei? Nu, doar prin prisma ratei de colectare. Deci ceea ce este datorat la bugetul de stat trebuie plătit. Oamenii care în trecut sau companiile care nu jucau corect, ascundeau anumite venituri, vor trebui să le scoată la lumină, să se conformeze și avem, pe de-o parte, conectarea caselor de marcat, proces care se va finaliza în prima parte a anului viitor, pe de altă parte, factura electronică cu număr de înregistrare unic pentru urmărirea tranzacțiilor purtătoare de TVA va fi aur curat și alte state au făcut-o și au scos la lumină miliarde și miliarde de euro. Bun, spune-mi cum, adică mă rog, zâmbesc de ce? Finalul de an întotdeauna, indiferent că acum o să avem pe 6 în decembrie alegerile parlamentare, dar finalul de an era dedicat marilor dezbateri de la buget, pe care le-am prins de pe vremea când eram reporter în Parlamentul României. N-aș vrea să fiu anul ăsta în papucii, pantofii, adidasii, bocancii, spuneți ce vreți. Orai domnului Câțu, din preună cu cei care realizează schița bugetară. Pentru că în acest moment schița bugetară, mie mi se pare că este aproape imposibil de realizat, cum să spun eu, să și dureze. Da, să fie sustenabil, normal. Cumva, da. Va fi... prefigurez o nouă bătălie între două concepții foarte diferite. Concepția liberală de încurajarea dezvoltării, a investițiilor, a locurilor de muncă, a productivității, a inovării și concepția socialistă, din punctul meu de vedere, irresponsabilă, în care angajăm cheltuieli sociale, cum este și partea de pensii, de exemplu, acea creștere de 40%, complet nesustenabilă, nu doar pentru România, pentru nicio țară din lumea asta, și se va arunca iar în spațiu public cu promisiuni, cu diverse păcăleli pe zona respectivă versus o politică de dezvoltare responsabilă care pune în centru investițiile. Bun, mulțumesc Sebastian Burduja, secretar de stat în Ministerul de Finanțe. Poate că Moș Crăciun ar trebui să fie ceva mai generos anul ăsta și să arunce un sac de mulți, mulți bani pe hornul fiecărei case. Dar trebuie să știm și ce facem cu ei. Primul lucru punem bani deoparte, al doilea lucru dimensionăm sărbătorile din perspectiva consumului și al treilea lucru, dacă mai rămâne ceva, cheltuim pe lucruri inutile. Că dacă toți nu avem sărbători și nu avem vacanțe, nu, ce să facem? Mulțumesc, Sebastian Burduja, secretar de stat în Ministerul de Finanțe. Un final de an în care... faceți orice, dar zâmbiți, că ați văzut ce a zis profesorul neurochirurg, da? Deci, ca să nu ajungeți la domnul Ciurea, alminte recunoscut în toată lumea, să nu ajungeți acolo, vă rog din suflet să gândiți pozitiv. Acum, știi cum e, îți iese în anumite zile, în altele mai puțin, important este să existe un oarecare echilibru. Și ca să fac eu legătura, de data asta nu mi-a ieșit, n-am reușit să aflu cifrele înainte să fie ele comunicate în mod oficial. Tot caut, dar nu am un răspuns concret. Da, n-avem și n-are sens să promovăm pe bază de instinct. Urmărim la ora 13, în mod normal ar trebui să vină cifrele, deci ar mai fi vreo 6 minuțele și le regăsiți aceste cifre pe gândul.ro, acolo unde puteți vedea pe parcursul întregii zile ce anume informații proaspete au apărut. Mulțumesc că v-ați uitat, mulțumesc Bogdan Pavel, mulțumesc tuturor celor care sunt în fiecare zi alături de noi, de luni până vineri, 11:30 aici la Gândul Live și nu uitați, diseară în reluare la ora 20
De asemenea, dacă aveți materiale video care ne pot ajuta în a înțelege și în a fi prezenți la felii de realitate, după cum le spun, puteți să le trimiteți la numărul de WhatsApp 0774 Gândul sau pe adresa de e-mail online arongândul.ro. Nu uitați de canalul nostru de YouTube, Gândul, unde puteți vedea lucrurile în sinteză. Iar noi ne revedem mâine dimineață, într-o zi care părea să nu mai vină, de vineri, la 11:30, aici, la Gândul Live. Vă mulțumesc, numai bine, sănătate!